Salutare tuturor, suntem pe canalul Prins Bucuria, canalul Anastasia. Eu iarăși fac prank, dar deja nu cu fata aceea, dar cu altă fată, cu veșoara mea. Eu am văzut că am scris ceva acolo, sau nu? Dar eu am înțeles că poate ea vrea să fac cu mine, dar deja cu alt cântec. Cu cântecul? Da, mamă! Eu nu accept geometria în iubire, triunghi drag, să plimbări, viață subțire și nu mi-e frică să cad. Mi-e frică să cazi tu. Oi, nu să cazi tu. Să nu cazi tu. Să cazi tu. Ei, mă, bine. Și să începem! Haide, intrăm pe ONU, iar și pe ONU. Mă scriu fiindcă așa e. Uitați cum aici. Eu mă scris, pot să mă sun. Înseamnă că am înțeles. Știi ce vrei că am sunat-o? Dar nu i-am zis că nu se face prank. Eu nu accept geometria în iubire. Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you know, lamb, you know, lamb, you know. Why Mary loves the lamb, you know. The teacher did reply. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Eu nu accept geometria în iubire, triunghi dragoste, plimbări, viață subțire. Oi, dupțire, subțire. Și nu mi-e frică să cad, frică să nu cazi tu. Și nu mi-e frică să nu cad, mi-e frică să nu cazi tu. Uitați, și nu mi-e frică să nu cad, mi-e frică să cazi tu. Și nu mi-e frică să nu cad, mi-e frică să cazi tu. Să nu cad. Ce să scriu? Răspunde. Eu nu accept geometria în iubire. Triunghi în drag, să plimbări, viață subțire. Și nu mi-e frică să cad, mi-e frică să nu cazi tu. Ce să scriu? Poate doarme. Cum credeți? Să scrieți în comentarii. Ce să scriu? Răspunde. Mă rog să scrieți în comentarii. Dacă doarme, poate ea este la wc. E de râs așa-i? Ce să greu, răspunde. Eu mă sunt de să știe. Vreau deja cu altcineva. Ce așa greu. Uitați, am scris ce? Haideți să scriem. Haide, fac. Și, bardă și. Ce? Bine, scriem. Și nu mi-e frică să cad, mi-e frică să nu cazi tu. Și nu mi-e frică să
Și nu mi-e frică să cad, mi-e frică să nu cazi tu. Mai departe. Uitați ce mi-a scris. Doamne ferește, ea nu înțelege că acesta este prank. Doamne ferește. Amarul. Prea mult timp. Cred că nu înțelege că acesta este prank. Dar timpul trece și vreau să văd și dragostea trecând. Ea îmi scrie. Nu înțelegi că acesta este prank. Nastia, tu ești. Legustea trec. Dar timpul trece și vreau să văd și dragostea trecând. Nu înțelegi nimic. Să văd și Așa e de râs. Dacă vă place acest video, să nu uitați să-mi dați un like, e chiar de râs. Să vă și dragostea trecând. Nastia, fă-mi o poză, că nu cred că ești tu. Este cam ciu-ciu, dar să mergem mai departe. Da, am o geantă plină cu vise. Da, am o geantă. Este cu tătul. Da, am o geantă plină cu vise. Este de râs. Ce-ai făcut? Aha, ți-ai făcut un prank? Gata, nu putem să mergem mai departe. Am înțeles că e prank. Ai înțeles. Ai înțeles, e prank. Ei, a înțeles. M-a închipuit și fata aceasta a înțeles. Veșora mea. Cum ați văzut, două fete au înțeles că e prank. Cum ați văzut, eu pe două fete l-am testat. Și înțeleg că e prank, dar chiar înțeles cum și verișoara mea a înțeles că e prank. Bine, dacă v-a plăcut acest video, să nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu. Apăsați pe butonul acel roșu sub videoul acesta și pe clopoțel. Ca să primești când o să vină noi videouri, că chiar în fiecare zi le fac. Și să nu propustești niciuna. Bine, eu vă spun, prindeți bucuria, pa, pa! Anastasia, uitați, înțeles, e prank, pa, pa!